Dacă te simți obosită sau obosit fără motiv, ai dificultăți de concentrare sau te confrunți cu probleme de sănătate inexplicabile, s-ar putea ca organismul tău să aibă nevoie de o detoxifiere. În ultimii ani s-a răspândit moda curelor de detoxifiere, care presupun consumul exagerat de ceaiuri chinezești și sucuri de fructe. Vom explica într-un alt material de ce sucurile de fructe sunt absolut nesănătoase. Revenind, medicii avertizează că aceste cure sunt un șoc pentru organism și pot provoca boli grave. În plus, aceste metode sunt și costisitoare. În schimb, medicii ne recomandă să ne detoxifiem în mod natural organismul. Iată care sunt cele mai eficiente metode de detoxifiere naturală. Hidratarea. Apa este esențială pentru detoxifiere, deoarece ajută la eliminarea toxinelor prin urină și transpirație. Consumul suficient de apă sprijină funcționarea rinichilor și a ficatului, două organe esențiale în procesul de detoxifiere. Așadar, îți recomandăm să bei cel puțin 8 pahare de apă pe zi. Pentru un plus de antioxidanți și un gust plăcut, poți adăuga în apă felii de lămâie sau castravete. Consumul de alimente fermentate. Alimentele fermentate, cum ar fi iaurtul, chefirul, varza murată sau castraveții murați, sunt bogate în probiotice, care contribuie la menținerea unei flore intestinale sănătoase. O floră intestinală echilibrată este crucială pentru un sistem digestiv eficient și pentru detoxifiere. Consumul de alimente bogate în fibre, cum ar fi leguminoasele sau cerealele integrale. Fibrele sunt esențiale pentru detoxifiere, deoarece facilitează eliminarea toxinelor și a rezidurilor din sistemul digestiv. Acestea contribuie la menținerea regularității mișcărilor intestinale și la prevenirea constipației, reducând astfel riscul acumulării de substanțe nocive în organism. În plus, fibrele sprijină sănătatea florei intestinale, care joacă un rol crucial în procesul de detoxifiere naturală. Exercițiile fizice regulate. Activitatea fizică îmbunătățește circulația sanguină, facilitând eliminarea toxinelor prin transportul acestora către organele de detoxifiere. De asemenea, exercițiile fizice induc transpirația, care contribuie la eliminarea toxinelor și metalelor grele prin piele. Exercițiile stimulează și mișcarea intestinală, prevenind constipația și sprijinind eliminarea rezidurilor prin sistemul digestiv. Prin urmare, îți recomandăm să mergi cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Odihnă și somn de calitate. În timpul somnului, organismul își repară și își regenerează celulele, facilitând eliminarea toxinelor acumulate. Somnul adecvat sprijină funcționarea optimă a ficatului și rinichilor, organe cheie în procesul de detoxifiere. De asemenea, un somn odihnitor ajută la menținerea unui sistem imunitar puternic, esențial pentru combaterea substanțelor nocive din organism. Reducerea stresului. Stresul poate duce la acumularea de toxine în organism prin creșterea nivelurilor de cortizol și a inflamației. De asemenea, stresul cronic afectează sistemul imunitar și funcțiile de detoxifiere ale organismului. Pentru a elibera stresul, îți recomandăm să încerci tehnica meditației. Metoda este simplă. Trebuie doar să te așezi într-un loc liniștit și să te concentrezi pe respirație, alungându-ți toate gândurile. Vei constata în doar câteva zile o scădere enormă a nivelului de stres și o îmbunătățire a stării de bine. Ultima metodă naturală pe care ți-o recomandăm cu toată încrederea este să faci baie cu sare Epsom, cunoscută și sub numele de sulfat de magneziu. Aceasta ajută la relaxarea mușchilor, reducerea inflamației și eliminarea toxinelor prin transpirație. Deși unele persoane beau apă cu sare Epsom, îți recomandăm să nu faci acest lucru. Dieta cu sare amară nu este recomandată pe termen lung, iar studiile legate de eficiența acesteia nu sunt considerate relevante în acest moment. Acestea sunt cele 7 metode naturale de detoxifiere sau curățare a organismului. Sunt simple, eficiente, sigure și gratuite. Fiți sănătoși!